A început? Acum, bun, am revenit. Am revenit, da, și Adi cred că o să pună din nou pe pauză. Eu cred că n-am pus pe pauză, asta e chestia. Eu Fa. cred că am oprit-o, las că e bine așa. Nu contează că pui tu. Na. Da, da dacă vreți, ar, g, fă, te, Adi, pui pe pauză. Nu mă, că frate, că Gata, începe tot secunde, nu pune. nu o pun pe pauză. Stă, apa, BRB. Apa, să fie cu tine. Hai bă, că în 10, 9, 8, bă! Hai, da repede! Alex, hai! Da, Hai, mă! la fix. Da. Sabie. Nu mi-am pus bine căștile. Cât măti. Bă, frate, n-am sabia, bă, mi-a dispărut sabia. Știu, poate luat-o ăla când ai luat tu din chest. Să mai dăm chestii. Bă, Gata. Hai. ce horror e chestia asta. Puh. Uite dacă unul, uite dacă unul. Șur de aici, marvă. Uite bă pe ăsta la altul. Câți mătii. Bă, mai dă și mie ceva. Așteaptă. Ce ai nevoie? Dă și mie ceva, armură, ceva. Ce am nevoie. Să știu de ce ai nevoie. Are nevoie, oricine. Hai, vin pe mine. Bă, stai că m-a rămas mouse în sus. Așa. Bă, un creeper. Dă-l, mă. Hai, mă, vii anul ăsta. Uite. Hai să-ți dau nether par. Hai să-mi dai un enter. Mai e ceva în chest. Acum ce crezi că fac? List. Ina. Mai suntem încă cu 2. Chiar? Da. Tim coal ăsta și som, nu știu cum. Eu merg pe aici să mă plimb să văd unde ori plecat. Nu pleca departe de Nu mine. plec. Mă văd pe aici să văd dacă vine. Adi, gata, te-am văzut, hai. Eu n-am nimic de mâncare, să știi. Asta-ți dau. Hai. Foarte bine. Da, e bun atâta, momentan. Așa. Păi, eu văd. În casa asta. Hai în casă. Asta voi ca catedrală. Biserică. Biserică. Aici nu e niciun chest. Noi trebuie să ne urcăm. Ori distrus o pocăiții. Da. Au, fuck. Nota comment. Da, deci noi în video suntem serioși. Așa de serioși încât facem Harlem Shake. Bucătărie. Ați auzit. Vai. Adi. Cheamă salvarea. Prezent la datorie. Ha? Prezent la datorie. Bă, am o presimțire că cineva se uită la... Deci tu te uiți la mine. Nu. Așa, cu funul. Pam, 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 pam. Hai, vino. Sunt intim. De. Adi e disponibil. Locior. Să facă videouri, mă refer. La ce vă gândeați? La ce te gândeai? Uite-l, bă! Uite-l pe prost. Mai am nevoie de o ață. Uite-l. Opa, hai mă, sprintul. Ăsta, frate, ăsta nu vede. Așa uite-te în chest. Frate, așa. Hai mă să iau și eu ceva. Dă pantaloni și caschetă sau ce-o ăla. Pantaloni. Opa, avea iron. Oho. Bă, dacă aș avea un băț, aș da. Bă, Frate, am e mai doar rămas un doi, iron. cred. Am mai rămas 2? Nope. Mai Mai este Hai, vino. ăla, sombren. Am nevoie de un păianjen. Pentru? Pentru o dată să fac. Îmi stă pe limba. Îmi stă pe limba. Și mie. Fac. Arc. Râcă, ai săgeți? Da. Bă, care se bate cu care? Bă, mă sperii. Hai da. Da. Așa, bun. Hai. Unde ești? Stai că eu mă uit pe după ăla. Vino, frate. Ala, te văd. Hai, vino. Stai
Hai, Vei? merg la spawn, bag piciorul. Ăla o fi acolo. Se mai uită prin chestul. De obicei, Ah. acolo se. Ai rost. Ce vede? Nimic în chesturi. Spawn acolo. Stai un pic să înclorez armura. Bă, se vede un fulger și nu-mi place. Uită-l! Vai, Doamne! Frate, dar nu pot să dau în el. Nu pot să dau în el, bă. Gata. Eu l-am omorât. Stai. Stai. Fug. Adi, stai un pic. Ce se spartă? Stai. Adi, te rog, nu da. Pa. Acum ai noroc că am lag. Și nu E. merge sprintul. Am acum ce facem? Ne prostim? Hai. Da. Vrei o luptă serioasă? Hai să te văd. Bă, dacă n-aș avea lag. Se mișcă ca dracu. No, cu 6 FPS. No, cam asta a fost episodul ăsta. Nu uitați de like, subscribe, comment și subscribe la Și mine. alea, etc. Da, Bun, bye. bye.